Apropiem de cuvântul lui Dumnezeu, un text la început de an, un text trist, unul dintre cele mai triste pasaje din Vechiul Testament, unul dintre cele mai triste texte sau una dintre cea mai tristă poză dintr-o familie, da? Când toate merg bine, dar dintr-o dată se strică tot. O să ne uităm în dimineața aceasta spre pasajul acesta, la familia aceasta, la cei trei frați de corp, Moise, Aron și Maria. Spre familia aceasta Dumnezeu din copilărie o privit, spre toți trei. Spre toți trei Dumnezeu a avut ochii îndreptați din copilărie. Și spre Aron, și spre Maria, și spre Moise. Toți trei au fost luați în vizorul lui Dumnezeu și Dumnezeu încă din copilărie a început să investească în ei. Eu totdeauna spun tinerilor, când Dumnezeu folosește pe cineva, din copilărie se vede lucrul acesta. Încă din copilărie se vede că Dumnezeu așează ceva în copilul acela. În toți trei investește Dumnezeu. Dimineața asta vreau să-i luăm pe toți trei așa, să ne uităm la fiecare pe rând și o să începem ca întotdeauna, doamnele au prioritate, da? Și la intrare într-o clădire și la ieșire. Prima dată o să ne uităm la Maria, după aceea o să ne uităm la Aron și la final o să ne uităm la Moise. Titlul nu o să-l pun la început, ci o să-l lăsăm la final. Că vreau titlul să-l punem la final împreună. Vreau să ne uităm la femeia aceasta, la Maria. Este o femeie, o tânără ce se naște în familia ei, o tânără care se naște într-o perioadă în care femeile nu prea aveau multe drepturi. Și Dumnezeu o ridică. Investește în ea într-o perioadă în care femeile nu aveau multe drepturi. Știți bine, în poporul Israel, bărbatul avea cele mai multe drepturi. Dar uite că Dumnezeu investește în tânăra aceasta, îi dă niște calități deosebite care o scoate în față. O scoate Dumnezeu prin calitățile acestea, o scoate în față. Dumnezeu o alege și investește în ea din copilărie. Dumnezeu îi dă calități deosebite. E o lideră născută. Imediat îi vin ideile. Imediat știe ce-i de făcut. Aduce soluții acolo unde oamenii mari, adulții, n-au soluții. Da? Când nu știa fata lui Faraon cum să alăpteze, fetița asta, o copilă, zice, auzi, dar eu îți spun cum. Cum să-l alăptez? Să aduc eu pe cineva. Să aduc eu pe cineva. Și-o știut să aducă exact pe cine trebuia să aducă. Pe cine? Pe mama lui Moise, pe mama sa. Vedeți? Dumnezeu investește în ea calități de lider. Crește frumos în familie. O ajută pe mama sa. Nu zice, mama sa către ea, auzi, nu speli și tu vasele. Lasă-mă, mamă, că acum vin de la... Nu știu cum să zice, că eu nu mă pricep la ăstea. Mă pui să spăl vase. Mă trimiți pe mine acum. Știi ce face? Pune mâna. Crește frumos în viața de familie. Îi dă Dumnezeu dar de profeție. Dumnezeu se ocupă de ea într-un mod special. Găsește rezolvare, spuneam, la problemele la care adulții nu găsesc rezolvare. Știți ce mai face? Știe să completeze acolo unde este lipsa. Spune cuvântul Domnului în Exod 15 că Moise are o cântare după ce trece Marea Roșie. Și Dumnezeu îi dă lui Moise o cântare. Acum, frații mei, orchestranți, corul de tineri, gândiți-vă cam cum cânta Moise. V-ați gândit vreodată? Eu nu știu dacă l-aș fi primit la tineret. Am și eu o cântare. Moise, nu-i chemarea ta, ascultă-mă. Nu ne condu tu în cântare, că tu nu ești de cântare, omule. Tu nu ești, tu ai alte calități. I-am fi spus, tu ai altă chemare. Și uitați-vă că Moise începe să cânte. Și sora sa nu-i bagă de vină să-i spună, mă, m-ai făcut de râs, mă. Cum, domne, auzi să-l ascult pe un bâlbâit cântând? Clar că de la depărtare se vede că n-are chemare, domne. N-are chemare. Și zice că Dumnezeu îi dă o cântare deosebită când trece Marea Roșie. Știți ce face Maria în Exod 15? Completează ce lipsea la cântarea lui Moise. Începe... Vine cu un timpan, vine cu mai multe femei și încep să cânte împreună cu Moise. O femeie, când te uiți la femeia aceasta, o femeie cu calități deosebite. Dar tot ce a investit Dumnezeu în ea, toate calitățile și investiția lui Dumnezeu în viața ei, într-o zi
se prăbușesc. Tot ce a investit Dumnezeu, într-o zi cade la pământ. De ce? Într-o zi, în viața ei apare ceva. Ceea ce în copilărie nu a avut probleme cu lucrul acesta. În adolescență nu a avut probleme. Iată că nici măcar când Dumnezeu investește darul în ea, nu a avut probleme cu lucrul acesta. Într-o zi apare în viața ei ce? Știi ce? Nemulțumirea. Apare nemulțumirea în viața ei. Și spune cuvântul Domnului, primul verset spune așa, Maria și Aron au vorbit împotriva lui Moise. De ce? Acum când ne uităm la prima citire, spune Biblia că Maria nu era mulțumită de cumnată sa. Eu mai spun de multe ori la nunț că ai mai multe probleme cu cumnata decât cu soacra. Că ajunge cumnata să-ți o agite pe soacră ta, de ți-o pune în cap. Dar de fapt nu soacra-i problemă, uită-te tu în spate, nu cumva cumnată ta tot o țâță pe soacră ta împotriva ta. Aici spune că cumnatele, nu s-or înțeles bine, cumnatele aveau o problemă. Și spune, era o problemă și au început să vorbească împotriva lui Moise din pricina femeii etiopiene pe care o luase. Acum, nu știm exact, o fi fost Sefora, o fi fost altă, Biblia nu vorbește, dar cei mai mulți spun că ar fi fost din pricina Seforei. Acum, adevăratul motiv nu a fost ăsta. Nu a fost motivul ăsta. Auziți adevăratul motiv în versetul 2. Vine și spune așa. Și au zis, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Păi, mă, dar n-ai zis că e problemă cu cumnată ta. Nu era problemă între voi două. Acum, dintr-o dată, e o problemă cu ceea ce face Moise. Nu mai era, vedeți? Întotdeauna un om nemulțumit. Să știți că în spatele nemulțumirii care o afișează în față, e o altă nemulțumire în spate. Și dacă ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, nemulțumirea întotdeauna te împinge la păcate grave. Nemulțumirea din cer, pe diavolul l-a împins la păcate grave, da? Era luceafărul, era cel mai strălucitor din cer. Dar nu s-a mai mulțumit cu ce i-a dat Dumnezeu. Ca și Maria! Nu s-a mulțumit că Dumnezeu a investit în ea. Nu s-a mulțumit că Dumnezeu te-a auzit, dar și prin tine vorbesc. Și ție ți-am dat, nu te-am lăsat cu mâinile goale. Nu te-am lăsat să n-ai un dar de adus la casa lui Dumnezeu. Nu te-am lăsat să fii pe margine, ci am investit în tine. Știți ce spune prorocul Mica în capitolul 6 cu versetul 4? Spune că Maria a făcut parte dintre cei trei eliberatori a poporului Israel când Domnul i-a scos din Egipt. Auziți? Căci te-am scos din țara Egiptului, te-am izbăvit din casa robiei și am trimis înaintea ta pe Moise, pe Aron și pe Maria. Auzi, să fii printre cei trei eliberatori și tu să fii cuprins de nemulțumire. Să te folosească Dumnezeu. Nu vedeți că același tipar din inima diavolului s-o întipărit și în inima Mariei? Nemulțumirea. Nu a mai fost mulțumită. Nu a mai fost mulțumită de starea care a avut-o, nu a mai fost mulțumită de investiția lui Dumnezeu și dintr-o dată se răzvrătește. Uitați-vă, nemulțumirea lucră mână în mână cu răzvrătirea, lucrează mână în mână cu gelozia, da? Frate, n-am nimic. Mă, dar ce ești supărat? Nu, n-am nimic. N-ați văzut din ăștia? Nu, supărat. Dar zici că e furnalul de la Unedoara, clocotește, nu? Bă, dar ai ceva? N-am nimic. N-am nicio supărare. Uitați-vă, dacă întreba Moise pe Maria, Maria ce? N-am nimic. Dar uitați-vă cum vede Dumnezeu și ce spui, dar Dumnezeu vede și în spatele lucrurilor care le spune omul. Știți unde a apărut problema? Maria a pus mai presus gloria personală și a pus mai jos gloria lui Dumnezeu. Ea nu a avut puterea să lase gloria lui Dumnezeu să primeze. Și au vrut să scoată în evidență gloria personală, se aliază, și o să vedem imediat, se aliază cu Aron și spune și prin noi, dar ea dorea să ajungă lider, ea dorea să ajungă în față, pentru că Aron era un om moale, o să-l vedem imediat și pe Aron, era un om moale, păi când e un om moale și o femeie tare, clar că femeia primează acolo, Aroane te ajut, noi o să fim, dar de fapt ea dorea să fie. Ar fi fost prima femeie din poporul Israel care a condus poporul după ce a fost scos
din robie, da? Și Maria pune mai presus gloria personală față de gloria lui Dumnezeu. În tot ceea ce facem, în tot ceea ce investește Dumnezeu în noi, știți ce trebuie să se vadă? Gloria lui Dumnezeu. De aceea au venit marele reformator și unul din lucrurile care îl spune așa, sola Scriptura, da, sola Christus, doar Hristos, doar Scriptura, doar credința, da? Și la un moment dat ultima spune așa, soli Deo gloria, știți ce înseamnă? Toată gloria e a lui Dumnezeu. Și în dimineața aceasta dorim toată gloria să fie a lui Dumnezeu. În vreme de nemulțumire, e foarte important cu cine vorbești. Uitați-vă, problema a fost că Maria a vorbit cu Aron. Știți că și Moise a avut momente de nemulțumire? Dar nu a vorbit cu cine nu trebuia să vorbească, ci a vorbit cu Dumnezeu. Uitați-vă, nemulțumitul Core, cu cine s-a unit să vorbească nemulțumire, să-și spună nemulțumire? Cu Datan și cu Abiram. Ori făcut echipă. Maria face echipă cu Aron, dar uitați-vă Moise, în nemulțumirea lui, spune cuvântul Domnului numai pe pagina cealaltă, cu o pagină înainte, spune că era nemulțumit, poporul cârtia și dorea carne. Și vine Dumnezeu și se uită Moise, care e problema? Și zice, păi dați, nu mai înțeleg, ăștia îmi cer carne, eu n-am de unde să le dau carne. Era nemulțumit? Nemulțumit. Dar nemulțumirea lui ce-a făcut? O adus-o înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu spune Moise, dacă ai adus-o înaintea mea nemulțumirea ta, eu nu supăra pe tine. Eu îți dau rezolvare. Pentru că nu corezi de rezolvare, nici Datan, nici Aron nu i-o da rezolvare. Cine dă rezolvare nemulțumirii noastre, îi Dumnezeu. Dumnezeu are putere să-și ducă planul la îndeplinire. Binecuvântat să fie numele Domnului. În nemulțumirea lui Moise, când vine înaintea Domnului, Domnul îi spune, uite, o să le dau carne. O să vedeți că o să mâncați carne, spune-le că o să mănânce, de le va ieși pe ochi. Le va ieși pe ochi. Și nu vor mânca o zi, nici două, nici zece, nici două săptămâni, vor mânca o lună de zile. Și Moise își pune mâna în cap. Doamne, de unde să le dăm că n-avem? N-avem nici boi, n-avem nici oi atâtea, de unde? Și știți ce îi spune Dumnezeu? Ia metru și măsoară mâna mea. Pune mâna dacă ești nemulțumit. Uite, eu îți dau soluția. Pune metru pe mâna mea și vezi dacă cumva s-a scurtat față de cum a fost când te-am scos din Egipt. Știi ce recunoaște nemulțumirea lui? Că Dumnezeu are putere să-și conducă poporul. Dumnezeu are putere să continue drumul. Nemulțumirea e foarte important. Cu cine o discutăm? Maria o discutat-o cu Aron și a fost o mare problemă. Core și-a discutat nemulțumirea cu Datan și cu Abiram. Uitați-vă, Moise vine înaintea lui Dumnezeu. Poate e o nemulțumire înaintea ta, în inima ta. Poate e în viața ta multe nemulțumiri. Uită-te la cine le-ai spus. Uită-te la cine le-ai scris. Dacă le-ai scris la om, dacă ai încercat să le spui omului, îți spun ceva. Ai crezut poate că dacă te aliezi cu cineva și o să fii în grup, în echipă, cu un om puternic, ai dat greș. Singurul care ne cheamă să ne aliem cu El, pentru că mâna Lui nu s-a scurtat. Îi Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. În momentul când lași nemulțumirea în inimă, orice daruri ți-ar da Dumnezeu, nu-ți vor asigura biruința. Nu te mai mulțumesc darurile din partea lui Dumnezeu. Când lași să te cuprindă nemulțumirea. Pe Maria, nu mai puteai mulțumi cu nimic. Să-i spui, mă femeie, stai că o să-ți fie mai bine. Mai ai răbdare. Nimic, Domnul. Ia și-o exprima nemulțumirea pe față. Darurile acumulate de la Dumnezeu, poziția care ți-o dă Dumnezeu, în care ești așezat, nu garantează biruința. Știți ce garantează biruința? Întotdeauna, biruința e garantată de sfințirea omului. Când omul se sfințește, Dumnezeu dă biruința. Putem noi să ne gândim cum să facem, să avem planurile noastre. Sfințirea o atras ajutorul lui Dumnezeu. Suntem în anul credinței, s-o spun și de dimineață. Păi credința, știți cu cine face casă bună? Cu sfințirea. Sfințirea întotdeauna se unește cu credința. Întotdeauna credința se unește cu sfințirea. Gelozia aceasta din inima Mariei, ai spune că e o gelozie pe dreptate. S-o agățat de un adevăr, nu știu cum o fi fost femeia lui Moise, că Dumnezeu nici nu consemne, nici nu ia în considerare ceea ce spune Maria de nevasta lui Moise.
Că Dumnezeu avea treabă să ducă popor. De-aia știi ce face? Să agață de o scamă de dreptate. Câte scame de dreptate n-avem prin buzunarele noastre? Suntem plini de scame. Câte un punct mic de dreptate și de ăla ne ținem în continuu. Uitați-vă că așa au făcut și Maria. Întotdeauna va arăta nevasta lui Moise, păcatul lui Moise, dacă Moise n-ar fi făcut, dacă Moise n-ar fi lucrat așa, dacă Moise ar fi ascultat. Dar problema nu a fost nevasta lui Moise, ci problema a fost că ea dorea, din pricina nemulțumirii, dorea locul lui Moise. Ăsta a fost adevărul. Nu nevastă sa. Nu era o problemă conflictuală de familie. Când intră în gelozia într-un om, când intră nemulțumirea în viața unui om, orice răsplată ai primit din partea lui Dumnezeu, nu te mai mulțumește. E un cuvânt, și îl spune Apostolul Pavel în Efeseni, capitolul 4, cu versetul 22, spune că omul se strică după poftele înșelătoare. Așa a fost Maria. Spune cuvântul Domnului că omul cel vechi, care se strică după poftele înșelătoare. Maria a fost la fel. Nu cumva în vremea aceasta, așa suntem și noi, în anul credinței, nu cumva am lăsat un pic de nemulțumire în viața noastră și s-a stricat, o dospit ca și drojdia. Și vine cuvântul lui Dumnezeu în Evrei, capitolul 12, cu versetul 1, zice: păcatul care ne înfășoară așa de ușor. Și e normal să fii nemulțumit. Singura nemulțumire care e aprobată de cuvântul lui Dumnezeu, știți care îi? Când ești nemulțumit de tine și eu sunt nemulțumit de mine. Și Pavel a venit și a spus, a zis: să-ți nemulțumit de mine. De ce? Că mă lupt să fac binele și nu-mi iasă, îmi iasă pe dos. Asta-i nemulțumirea după voia lui Dumnezeu. Uitați-vă, nemulțumirea asta, ce greutăți o atras în spate și o să vedem numai scurt ce urmări tragice o adus în viața Mariei, nemulțumirea. Știți ce evenimente tragice o adus în viața ei și în viața poporului? Primul efect a nemulțumirii îl vedem în versetul 10. Spune cuvântul Domnului aici în capitolul 12 cu versetul 10. Spune așa: norul s-a depărtat de pe cort. Norul arăta prezența lui Dumnezeu pe cort. Când venea Moise la cort și vedea norul deasupra cortului, era semn că Dumnezeu e prezent la cort. Frații mei, o reușit o femeie să depărteze prezența lui Dumnezeu? O reușit. Nemulțumirea ta, nemulțumirea mea față de lucrarea lui Dumnezeu, că vă spun ceva, un om care trăiește nemulțumirea lui proprie, ăla stă înaintea lui Dumnezeu și se roagă. Ăla nu propagă nemulțumirea. Și ce face? O spune înaintea lui Dumnezeu, mijlocește pentru lucrarea aceasta, ca să fie bine, să meargă înainte lucrarea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu îi arată Mariei și arată întregului popor că Dumnezeu nu se aliază cu nemulțumirea. Și ce face? Norul de pe cort s-a depărtat. Oare de pe câte biserici sau din câte biserici s-a depărtat norul? Din cauza, tu zici, Doamne, viața mea, fac ce vreau, dar nu mă știe nimeni. Fac ce vreau, îs gândurile mele, îs vorbele mele. Uitați-vă că Dumnezeu este Cel care cunoaște lucrurile nascunse. Și Dumnezeu se depărtează și o lua norul. Noi cântăm, Domnul e aici, Domnul, proclamăm de la amvon. Dar nu, norul arată dacă e Dumnezeu prezent. Oare nu cumva în 2023 s-a îndepărtat prezența lui Dumnezeu? Din cauza ta, din cauza mea? Nu credeți că e o dimineață de cercetare pentru noi, pentru fiecare dintre noi? Oare de ce Duh suntem călăuziți? Oare care-s lucrurile cu care venim la casa lui Dumnezeu? Care-s lucrurile cu care stăm în inimă în casa lui Dumnezeu? Și care sunt lucrurile cu care plecăm din casa lui Dumnezeu? A doua tragedie care se vede în capitolul acesta, când apare nemulțumirea, pleacă norul. În al doilea rând, Domnul rămâne la ușa cortului, versetul 5, spune așa: Domnul s-a coborât în stâlpul de nor și a stat la ușa cortului. Unde trebuia să stea Domnul? Prezența lui Dumnezeu, știți unde trebuia să fie? Înăuntru, la chivot. Acolo era prezența lui Dumnezeu. Dar uitați-vă ce se întâmplă. O mică nemulțumire, un cuvânt spus pe gură, un cuvânt scos pe gură, Dumnezeu îl taxează. Dumnezeu nu-și mai arată slavă. Dumnezeu nu mai intră în cort. De ce?
că Maria o spus ce nu trebuia spus. Și Domnul ce face? Stă la cor. Doamne, dar nu intri. Doamne, parcă de o lună nu mai simțim. Parcă mă rog și nu simt, nu? Dar uită-te care sunt lucrurile care le-ai spus. Uită-te lucrurile care le-ai avut în inima ta. Spune cuvântul Domnului că Domnul rămâne la ușa cortului. A treia tragedie, știți care a fost în viața Mariei când a vorbit ce nu trebuia să vorbească? Nu simte că Domnul pleacă. N-a simțit că Domnul pleacă. Versetul 9, auziți ce spune? Domnul s-a aprins de mânie împotriva lor. Cea mai scurtă și cea mai tragică propoziție din pasajul acesta. Se pune punct și urmează acum propoziția. Și a plecat. Cine? Dumnezeu. Domnul s-a aprins de mânie împotriva lor. Punct. Și a plecat. Și ea nu simte. Nu simte, nu doare. Nu doare. Pe ea o dorea dacă ar putea cumva să ajungă mai sus. Cumva dacă ar putea să fie văzută mai bine. Pe ea asta o durea. Dar zice că Domnul s-a luat și a plecat. Cea mai mare tragedie pentru biserică în vremea aceasta, știți care e? Noi să fim la închinare și Domnul să nu fie. Noi să ne rugăm și Domnul să fie departe plecat. Asta a fost tragedia lui Samson, da? Zice că el făcea ce dorea, cum îi plăcea lui și a zis, mă voi scula și voi face ca mai înainte. Și ce spune Biblia? Că Domnul se depărtase de la ea. N-o simțit. Bă, dar cum de n-o simțit? N-o simțit. Că s-a obișnuit să cânte fără să fie Domnul, s-a obișnuit să se roage fără să fie Domnul. Așa de frumoase erau programele că Samson n-o simțit că Domnul nu mai e cu el. Atâta s-a obișnuit să facă ce vrea, că dacă nu l-a trăznit, dacă nu l-a bătut Dumnezeu. Păi înseamnă că Domnul oricum e cu el, că dacă Dumnezeu îl părăsea, îl bătea. Uite că nu l-a bătut. Uită-te că l-a lăsat și a plecat fără să simtă. Și când o striga Dalila, filistenii sunt asupra ta. Știți ce s-a trezit? Că Domnul nu mai era cu el. Vă întreb ceva, credeți că Eutih o simțit pe fereastră când l-a luat somnul? Dar simțim noi când ia somnul la volan? Nu în biserică, nu doarme nimeni. Nu. Stai la volan obosit, dar nu simți, ai adormit. Dar n-ai, zici, când am adormit? Când am ațipit? Da? Nu se simte. Prezența lui Dumnezeu când vine se simte. Întotdeauna acolo unde e Dumnezeu se vede norul deasupra cortului, se vede prezența lui Dumnezeu la chivot. Dar când pleacă Domnul, atâta de trist pleacă, că nici nu simțim că a plecat. Și asta e cea mai mare tragedie. Maria nu simte că Domnul nu mai e acolo. Al patrulea lucru, Maria nu simte că are lepră. Asta e o altă tragedie. Spune versetul 10 așa, norul s-a îndepărtat de pe cort și iată că Maria era plină de lepră, albă ca zăpada. Aron s-a întors spre Maria și iată că ea avea lepră. Cine observă că Maria are lepră? Știi cine? Aron. Ea nu vede că are lepră. Spui, frate, dar ea gândește-te, stai liniștit, meditează. Nu, frate, n-am nimic. Mă, stai un pic că se vede că ți-o izbucnit ceva. O izbucnit ceva pe față, pe tine, îi... Mâna-ți merge rău, piciorul-ți merge rău, inima. N-am nimic. Simțea Maria că are lepră. Să coafa în continuu, să pudra în continuu. Ea n-o simțit. Asta e o altă tragedie. Să izbucnească lepra și tu să nu simți. Zice că Aron o văzut lucrul acesta. Cea mai mare tragedie. Să vii, să crezi că ești lângă Dumnezeu și Dumnezeu să fie departe de tine. Adevărul este că ei s-au stricat după lucrurile din Egipt. Maria o împrumuta lucrurile care erau în Egipt. În Egipt erau bătăi, în Egipt erau bice cu care se dădea pe cei din poporul Israel. Și uitați-vă că aceeași metodă din Egipt o luat-o după ei. O lua mânușile de box, o lua biciul după ei. Știi ce mă doare? Când e vorba să mijlocească Moise, e bun Moise. Dar când e decălcat în picioare, cine e călcat primul? Pe Moise. După aia nu poți să te rogi pentru noi. N-ai putea să intervii. Bă, dar m-ai călcat în picioare, mă. Bă, dar... Și o să ajungem imediat la Moise. Să vedeți câtă blândețe, nu la voia întâmplării, s-au scris lucrurile acestea. Dați-vă ce se întâmplă cu Maria. Maria este persoana care nu dorea, nu se vedea în viața ei ceea ce se vedea în față, ci Dumnezeu ne arată ce era în spate. Știți ce-mi doresc? Să dispară duhul de nemulțumire, dacă îi la cineva, și să vină un duh de mulțumire, singura nemulțumire, să o avem față de noi. Amin.
Trebuia să ziceți cu toți amin. Domnul să ne ajute să fim nemulțumiți față de noi, că nu ne rugăm mai mult, că nu postim mai mult. Deci, de fapt, omul, când postește, n-are vreme să-și dea cu părerea, că el postește, el se roagă, el cântă, laudă pe Dumnezeu. Am văzut în dimineața aceasta pe Maria. Nu știu dacă e Maria în dimineața asta, după nume, cred că sunt multe Marii. Dar nu știu dacă e cineva după faptele Mariei, care dorește ceva, ceea ce nu-l mai mulțumește ceea ce i-a dat Dumnezeu. Nu-l mai mulțumește că Dumnezeu și-a aruncat privirile asupra lui, ci ar vrea altceva. Dom'le, m-am plictisit de ce mi-a dat Dumnezeu. Am căutat săptămânile trecute în Biblie. Niciodată nu scrie în Biblie cuvântul plictiseală. Nu există cuvântul plictiseală în Biblie. Că atunci când umbli cu Dumnezeu, nu te plictisești. Nu te plictisești de darul care ți l-a dat Dumnezeu, nu te plictisești de oamenii cu care umbli spre împărăția lui Dumnezeu, nu te plictisești niciodată de biserică. De ce? Că-i norul peste adunare, așa-i? Că-i prezența lui Dumnezeu la chivot. Și atunci n-ai cum să te plictisești. Poți să fii obosit, poți să fii dărâmat de oboseală, dar plictisit niciodată. De aceea vreau în dimineața aceasta, Domnul să învioreze sufletele noastre, binecuvântat să fie numele Domnului. Ne uităm la Aron acum. Trecem la primul bărbat, la Aron. Dacă ne uităm la el, omul acesta e un om tăcut, dar prezent. Nu spune multe, dar e acolo. Când apare nemulțumirea în viața Mariei, Aron îi prezent acolo. Știți ce e interesant? Nu vorbește. Când e vorba de nemulțumire, Aron nu vorbește, ci doar ascultă. Doar ascultă. Uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Primul verset spune așa, Maria și Aron au vorbit împotriva lui Moise. Domnul notează, îl pune pe Moise, pentru că el a scris cartea Numeri, îl pune pe Moise și spune, notează lucrul ăsta. Aron și Maria au vorbit împotriva lui Moise, robul Domnului. Dar știți că Aron nu a scos niciun cuvânt? Pentru că uitați-vă ce spune cuvântul Domnului, versetul 2. Și au zis împreună, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Nu vorbește oare și prin noi? Și acum spune așa, și Domnul a auzit-o. Pe cine? Păi n-au vorbit amândoi. Zice că au auzit-o pe Maria. De ce? Faptic, ea a scos cuvintele pe gură. Dar Moise a fost acolo. S-a unit cu cuvintele Mariei. Aron. Aron s-a unit cu cuvintele Mariei. El stătea și asculta. Domnul consemnează că și el a spus, chiar dacă nu a spus. Știți cât e de sensibil Dumnezeu? El notează și cuvântul din gâtlej. Îți vine să zici. Deci îl notează. Moise, Aron nu a scos niciun cuvânt. Și Dumnezeu notează că a spus. Cum, Doamne, dar așa sensibil să fii? Uite că, Doamne, îmi vine să-i spun. Nu l-a notat. Dacă îți vine să-i spui, înaintea lui Dumnezeu, e ca și cum i-ai spus. Că asta face Dumnezeu. Vede că Maria scoate cuvântul pe gură, și Dumnezeu îl notează și pe Aron. Nemulțumirea întotdeauna va uni oamenii. Așa cum sfințenia unește oamenii, întotdeauna și nemulțumirea unește oamenii. Vor găsi oamenii nemulțumiți, vor găsi aliați. Dar știi ce-mi doresc? Să nu te găsească pe tine și să nu mă găsească pe mine. Pentru că diavolul când în inima lui s-o înfiripat nemulțumirea, știți că au găsit aliați. Spune Biblia că un sfert din oastea cerească, din îngeri, i-o lua cu el. O găsit aliați. Maria l-a găsit aliat pe Aron. L-a găsit aliat pe Aron. Numai să asculte. Știți că sunt mulți din ăștia ca Aron? Domne, tăcuți, el nu spune. De el știi ce face? Redirecționează. Vezi, mesaj redirecționat. Frate, eu n-am zis, dar l-ai trimis. Eu nu-i de la mine cuvântul ăsta, eu l-am zis că e de la altul. Nu, Aron a fost omul care el stătea moale acolo, moale. Dar asculta, asculta nemulțumirea Mariei. Aron asculta nemulțumirea, plângerile și Dumnezeu rămâne supărat și pe Aron, rămâne supărat și pe Maria. Și uitați-vă ce ciudat e în pasajul acesta, că nu vede Aron gravitatea păcatului. Nu vede Aron gravitatea păcatului. Știți ce spune Psalmul 1? Ferice de omul care nu se duce, nu se oprește și nu se așează. Adică nu se aliază. Și Aron exact asta face. Aron face exact lucrul acesta.
se aliază, aude, ascultă. Și Dumnezeu este cel care taxează. Oare de câte ori nu ne-o taxa Dumnezeu și câte binecuvântări nu sunt împiedicate înaintea lui Dumnezeu ca să ni le dea? Din pricina că n-ai zis, dar nu m-ai gândit. Nu m-ai ascultat. Nu m-ai trimis, ai direcționat, ai dat copy-paste și ai trimis mai departe. Să audă și altul, să vadă și altul. Ăsta a fost Aron. Aron nu a spus multe. Mai moale el așa din firea lui. Mai... Femeia aprigă, i-a zis, eu spun, tu nu mă ascultă ce plan am. Nu mă ascultă. Știți ce-i ciudat? Că Aron nu recurge la pocăință. Nu vede pericolul care îl paște. Nici când Dumnezeu nu-i supărat, nu vede pericolul care îi paște. Nu recurge la pocăință când Domnul îi descoperă pe amândoi. Auziți ce spune versetul 6. Domnul a zis, ascultați bine ce vă spun. Eu ori crezut când i-a chemat Domnul la cor pe toți trei, no, sigur acum face Domnul rocada. Îl dă pe Moise și ne pune pe noi. Sigur, și vine Domnul supărat și le descoperă planul și le spune așa. Domnul a zis, ascultați bine ce vă spun, când va fi printre voi un proroc, eu mă voi descoperi. M-am descoperit și vouă, vă dau și vouă anumite taine să le descoperiți poporului. Dar zice cuvântul Domnului așa, nu tot așa este însă cu robul meu Moise, el este credincios în toată casa mea. Zice, el vede fața Domnului, el vede chipul Domnului, îi descoperă Dumnezeu pe față. Și știți ce-i ciudat? Nu realizează gravitatea. Nu realizează gravitatea, nu l-a durut că Domnul nu intră în cor, deși el era mare preot și nu-l doare. Nu-l doare că el intră în cor și Domnul rămâne afară. Așa e că e ciudat, că s-a obișnuit ca Domnul să nu mai intre în cor. Nu vede gravitatea, nu vede gravitatea că Domnul se ia și pleacă. De aia scrie Biblia și Domnul a plecat. L-au văzut slava lui Dumnezeu că a plecat. Ai văzut pe cineva dezamăgit cum pleacă? Nici n-ai vrea să-l privești. Cineva care e dezamăgit, cum întoarce spatele și pleacă atât de apăsat, atât de întristat, că n-ai vrea să-i vezi față. Așa pleacă Domnul. Și Aron nu se trezește, nu se ridică din starea lui. Știți când se ridică? Când o vede pe soră sa bolnavă. Nu-l doare de Domnul, dar îl doare de soră sa. Când vede că soră sa e bolnavă, își pune mâinile în cap. Apelează la Moise. Se trezește, se dă toate piedicile la o parte. Știi ce arată asta? Că unii în viață țin mai mult la neamuri decât la Dumnezeu. Mai spun încă o dată, unii în viață țin mai mult la neamuri decât la Dumnezeu. Pe unii asta îi trezește. Neamul. Dacă s-o îmbolnăvi cu tare, dacă trece cu tare, atunci ne apropiem de Domnul. Că de aia umblă Dumnezeu la neamuri, ca să ne trezească. Că vezi că slava Domnului, nu mai simți nimic la rugăciune, nici o problemă. Mai bine, vii marța, vii joia, ești prezent, dar tu nu mai simți. Nu te doare. Știi că ne doare? Că vin biletele în coș. Nepotul, copilul, mama, tata, de aia umblă Dumnezeu la neam. Că pentru neamul ne doare. Ați văzut cum s-o arunca pe burtă Aron? Ați văzut cum l-o durut pe Aron când a fost vorba de soră sa? Imediat o mers la Moise și o zis, te rog, fă ceva. Știți ce se întâmplă? Nemulțumirea, cârtirea, lepra păcatului a smuls paharul binecuvântat exact în clipa când să-l bea. Știți că ei au avut un pahar binecuvântat al binecuvântărilor care trebuia să-l bea și Aron și Maria. Știți care era paharul acesta? Intrarea în Canaan. Intrarea în Canaan era pregătită pentru ei și Domnul le smulge paharul binecuvântat. Din ce cauză? O nemulțumire. Dar uitați-vă, mai mare tragedie. Răzvrătirea lor o deschis ușa răzvrătirii poporului. Dacă citiți Daci din capitolul 12, o să vă îngroziți de câte ori poporul și-o permis. În capitolul 16 o să dați de Core, de Datan, de Abiram, de răzvrătirea lor. De ce? Că Aron și cu Maria o deschis într-o zi ușa răzvrătirii și-o permis să folosească nemulțumirea în mod public. Și-o zis, dar cine-i Moise? Oare numai prin el vorbește? Oare numai prin el nu suntem și noi aici? Și uitați-vă că nemulțumirea lor s-a propagat în tot popor. Vă spun ceva și în dimineața asta sunt copiii noștri aici. Corul de copii aici. Vă spun ceva, dragi părinți, frați și surori, suntem responsabili pentru generațiile viitoare. Noi, ca părinți, suntem responsabili pentru ei.
că dacă noi ne răzvrătim, ei se vor răzvrăti. Dacă noi trăim cu un duc de nemulțumire, nu credeți că o să fie ăștia mulțumiți. Noi suntem responsabili înaintea lui Dumnezeu pentru generațiile următoare. De aceea cer de la Dumnezeu în dimineața asta să vină peste noi un duc de mulțumire. Să mulțumim lui Dumnezeu întotdeauna că El a fost Cel care ne-a purtat de grijă. Binecuvântat să fie numele Domnului. Dați ce spune cuvântul Domnului în Efeseni, capitolul 5, cu versetul 10 și 11. Ce trebuia să facă Aron când a venit Maria cu propunerea la el. Și zice, spune cuvântul Domnului, zice, cercetați ce este plăcut înaintea Domnului. Asta trebuia să facă Aron. Și nu luați deloc, dacă am face câte un tablou la noi acasă. Și poate să punem frații pe ecrane versetele acestea. Zice, și nu luați deloc parte la lucrările neroditoare ale întunericului. Ba încă mai degrabă ce? Osândițiile. Asta trebuia să facă Aron. Să spună, eu nu mă bag în așa ceva. Eu nu mă bag în așa ceva. Nu vreau să mă audă Dumnezeu că am gândit așa ceva. Asta spune Apostolul Pavel. Osândiți lucrările celui rău. Ni le plac, Domne, că ăstea merg. Ăstea merg, bat jocura, vorbitul, ăstea merg de rău, ăstea merg, ăstea au cea... N-ați văzut? Redirecționare frecvent. Știți ce înseamnă redirecționare frecvent? Nu știu, au depășit nu știu câte mii sau sute de mii de distribuiri. Și atunci ai... Uitați-vă că ăstea merg. Bat jocura, nu mă prind Moise, nu? Dar uite ce spune Apostolul Pavel, că fiecare trebuie să vegheze și să cerceteze lucrurile și să nu ia parte la lucrările neroditoare ale întunericului. Și noi suntem chemați, și vreau să mai spun încă o dată, suntem chemați să le osândim. Și ce vine din partea lui Dumnezeu, bun, roditor, aceea să rămână în inimile noastre. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și vreau în al treilea rând să ne uităm la Moise. Am văzut pe Maria, poate e vreo Marie în dimineața asta, nu știu dacă e vreun Aron, mai moale el. Ia tot ce prinde. Nu mestecă nimic. Ia direct mestecat de la altul, da? Ai auzit? Ai văzut? Îți spun eu cum e. Tu nu știi nimic. Ascultă-mă pe mine. Și o iei de bună. Știi că ăsta e Aron. Ia ce-i pune altul pe tavă. Dar Biblia a spus. Digerați, gândiți. Da, dacă Dumnezeu, dacă mă, o zis omului Dumnezeu, da? Gamaliel, o zis, dacă cumva ne luptăm împotriva lui Dumnezeu. Nu ți-ai pus întrebarea asta? Dacă își punea Maria întrebarea aceasta? Dacă Dumnezeu mă l-a pus pe Moise, nu mă, că să bâlbie, deja în ultimii ani atâta să bâlbie și mai vrea și la cântări. Vrea în continuu, Domne, dar bâlbie, nu-l mai înțeleg nici frații, nici surorile, vin bilete, nu-l mai puneți pe ăsta, trebuie să facem ceva. Ia puneți întrebarea, dacă Dumnezeu îl ține pe Moise, dacă Dumnezeu l-a pus acolo și noi, eu mă trezesc că împing carul pe invers. Și o să vedem titlul mesajului imediat la încheiere. Ne uităm acum la Moise. Moise, dacă am putea să-l numim cumva, am putea să-l numim omul sau bătrânul care urcă pe munte. În ciuda problemelor, în ciuda necazurilor, în ciuda răzvrătirilor, Moise e omul care își vede de munte. Ăștia urlă și Moise pe munte. Uitați-vă, în prima parte nu scoate un cuvânt pe gură. Singurul moment în care intervine, știți când intervine? Când trebuie să mijlocească. Când trebuie să mijlocească, nu le zice, cum veniți, e boala pe voi, ați venit acum, nu. Atunci aș deschide gura. M-am gândit foarte mult pentru că el a scris versetul 3, afișează-l te rog. Nu știu ce ne gândim, cum o fi putut să scrie cu mâna lui versetul acesta. Moise însă era un om blând, că vorbea de el, mai blând decât orice om de pe fața pământului. Credeți că s-a văzut Moise blând? S-a văzut Moise cel mai blând? Dumnezeu i-a dictat ce trebuie să scrie. Moise nu a scris Pentateuhul de capul lui așa, așa cum i-a venit lui. Nu, Dumnezeu i-a arătat ce trebuie să scrie. Gândiți-vă, ce negociere, Doamne, nu pot să scriu așa de mine. Și a zis Dumnezeu, scrie, Moise era cel mai blând om de pe pământ. Unde se capătă, frații mei, blândețea? Știți unde? Pe munte. Pe munte căpătăm blândețea. În vale, ați văzut ce se capătă. Nemulțumire. Moise era omul care își vedea de drumul lui, sus, pe munte. De unde are puterea aceasta? De unde are credința aceasta să le lase toate în mâna lui Dumnezeu? Uitați-vă, când am băgat noi mâna în lucrarea lui Dumnezeu, să modelăm noi
ca Maria și ca Aron, tot e zor stricat. S-au văzut că Dumnezeu nu a mai intervenit. Dar când am lăsat lucrarea lui Dumnezeu, am pus-o în mâna lui Dumnezeu și am urcat noi sus pe munte prin credință, Dumnezeu întotdeauna și-a arătat că El nu scapă situația de sub control. Binecuvântat să fie numele Domnului. Omul acesta, Moise, omul blând, are blândețe. Pentru că întotdeauna, să țineți minte, anul acesta e anul credinței. Întotdeauna credința face casă bună cu blândețe. Totdeauna credința face casă bună cu blândețe. Putea Moise, de câte ori a urcat pe munte, a stat și 40 de zile și 40 de nopți, uitați-vă, când coboară, nu începe să le povestească. Deși la el era în mână pixul și hârtia, putea să povestească ce-o fi văzut, ce-or discuta 40 de zile. Și nu scrie nimic. Le dă legile, le dă poruncile, ce spune Dumnezeu. Dar ăstea s-au dat în timp scurt. Dar gândiți-vă, frații mei, ce-o fi vorbit 40 de zile? Ce-or fi discutat, ce-o fi văzut Moise? Că nu începe să povestească, să scrie romane, ce-o văzut el acolo sus pe munte. Știți că nu le descrie și nu le dă niciun detaliu poporului? Din ce cauză? Se uită spre popor și zice, vreți să știți ce e pe munte? Aveți o singură variantă. Care? Urcați pe munte. Urcați pe munte. Niciunul din ei nu a zis, Moise, când pleci? Miercuri, joi. Nu, fii atent, eu vreau să vin cu tine. Vreau să vin cu tine, să văd ce vezi, Domne, pe munte. Păi nu, când ești copleșit de vale, când ești copleșit de lucrurile din vale, când ești copleșit să topești aurul și argintul, da? De-aia a fost Aron ușor de influențat de Maria, că a fost ușor influențat și de popor, era ușor maleabil și ăștia-s la mare căutare, să-i duci cu barca pe unde vrei tu. Dar uitați-vă că Moise își găsește resursele, își găsește puterea, unde? Sus pe munte, în relația cu Dumnezeu. Știți ce-mi doresc în dimineața aceasta? Să ne îmbrace Domnul așa cum l-a îmbrăcat pe Moise, cu un duh din partea lui Dumnezeu, un duh de blândețe, un duh care să caute voia lui Dumnezeu sus pe munte. Binecuvântat să fie numele Domnului. Nu descrie deloc ce se întâmplă acolo sus pe munte, pentru că Moise lasă totul în mâna lui Dumnezeu. Nu intervine deloc, deși aude și el, deși vede, are puterea să nu intervină cu nimic. Ceea ce s-a întâmplat în toată situația aceasta, în capitolul 12, a ținut tabăra în loc 7 zile. O mică nemulțumire. O blocat tabăra 7 zile. O femeie a pus frână la tabără și nimeni nu a mai pornit, n-a făcut nimeni un pas. Și acum vreau să pun titlul, că închei. Titlul mesajului din dimineața aceasta este: tu ajuți tabăra sau o ții în loc? Tu ajuți tabăra sau o ții în loc? Ăsta e titlul mesajului. Noi, eu, tu, dumneata, ce faci, ce facem? Ajutăm tabăra sau o ținem în loc? Când Maria a fost scoasă din tabără, nor a revenit înapoi. Când Maria a fost scoasă, când iasă nemulțumirea, vine prezența lui Dumnezeu. Te tot rogi, soră, fratele meu, că ai vrea ca Dumnezeu să coboare cu slava lui și asta ne dorim, așa-i? Asta ne dorim, să coboare slava lui Dumnezeu. Dar scoate-o pe Maria din tabără. Scoate nemulțumirea din inima ta. Scoate din gâtlejul tău aroane în dimineața aceasta. Nemulțumirea, cuvintele alea, nu le mai ține în gură. Lasă-le să se ducă înapoi. Nu mai lua parte la lucrările neroditoare ale întunericului. Uitați-vă, când Maria iasă afară din tabără, norul revine, spune versetul 16. După aceea, poporul a plecat, a pornit. De ce? Maria a fost scoasă afară din tabără, a fost ținută 7 zile și mânia lui Dumnezeu s-a potolit și Dumnezeu revine cu norul. Îmi doresc în dimineața aceasta, peste orice suflet și orice inimă din locul acesta, să revină norul lui Dumnezeu, să revină slava lui Dumnezeu, la cântarea de laudă să coboare slava lui Dumnezeu, să nu ne mai cânte Samson, să nu ne mai conducă în cântare, în predicare, în mai știu eu ce alte acțiuni, Eutih, care e gata să adormă, nu simte că a adormit, să nu ne mai conducă Samson care merge așa, și să ne conducă oameni care stau pe munte în prezența lui Dumnezeu, la mesajul din partea lui Dumnezeu, să coboare slava lui Dumnezeu. Nu trebuie să descriem noi lucrurile în amănunt, dar să se vadă slava lui Dumnezeu. Și vreau să închei
cu ceea ce spune Iacov în capitolul 3, de la versetul 13 la versetul 18. Și nu vreau să comentez, numai să fim atenți la versetele acestea. Auziți ce spune? N-au nevoie de niciun comentariu. Cine dintre voi este înțelept și priceput? Să-și arate prin purtarea lui bună faptele făcute cu blândețe, cu blândețea înțelepciunii. Dar dacă aveți în inima voastră pisma amară și un duh de ceartă, să nu vă lăudați și să nu vă mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească, drăcească. Căci acolo unde este pismă și duh de ceartă este tulburare și tot felul de fapte rele. Și auziți acum, înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, apoi pașnică, blândă, ușor de înduplecat, plină de îndurare și de roade bune, fără părtinire, nefățarnică. Și roada neprihănirii este semănată în pace pentru cei ce fac pace. Așa e că nu mai ai nevoie de comentarii, nu mai ai ce să mai adaugi. Nu știu pe cine te-ai asemănat, cu cine semeni în dimineața aceasta. Nu știu. Dar știți ce-mi doresc? În 2024, în anul credinței, să mergem prin credință. Să punem lucrarea lui Dumnezeu în mâna lui Dumnezeu, că e a Lui. Noi venim și trecem, suntem pentru o perioadă, viața e limitată, dar Dumnezeu este veșnic. Lucrarea lui Dumnezeu e în mâna lui Dumnezeu. Dumnezeu nu scapă lucrurile de sub control, dar Dumnezeu este sensibil la lucrurile care le facem noi. Să ne ajute Domnul întotdeauna să fim oamenii muntelui, care să stăm în părtășie cu Dumnezeu ca să putem vedea puterea lui Dumnezeu. Amin.